Bun venit în bucătăria Ionelei! Astăzi vă voi arăta cum să pregătiți pâine fără frământare cu maia. Haideți să începem! Pentru început aveți nevoie de 120 de grame de maia, 2 linguri de ulei, 350 de grame de apă și 15 grame de sare. Adăugăm maiaua într-un castron. Adăugăm apa. Amestecăm până se dizolvă maiaua. Adăugăm uleiul. Făina. Și amestecăm bine până obținem un aluat moale și lipicios. Vă rog frumos, nu mai adăugați făină extra. Aluatul trebuie să fie moale și lipicios. Aluatul a stat la fermentat o oră. Acum adăugăm sarea. Și începem să împachetăm aluatul. Ne umezim mâinile, apucăm aluatul și ridicăm în sus și îl aducem la marginea castronului, în partea opusă. Rotim castronul și procedăm la fel. Ne umezim mâinile, ridicăm aluatul, tragem de el și îl ducem în partea opusă a castronului. Lăsăm aluatul 20 de minute la dospit și după procedăm de încă 3 ori la fel. După ce am terminat cele 4 secvențe de împachetări, urmează 2 secvențe de pliere a aluatului. Apucați aluatul de la mijloc, îl ridicați în sus, iar partea de jos a aluatului o introduceți în mijlocul aluatului. Vă rog frumos, urmăriți cu atenție mișcările.
După ce am terminat cele 4 împachetări și cele 2 pliuri, pregătim aluatul într-o bilă. Punem făină pe blatul mobilei, răsturnăm aluatul și îl modelăm într-o bilă. Eu am un baneton și în el voi pune pâinica la dospit. Pâinica noastră s-a dospit, am pus-o în oala de fontă și voi pune în oala de fontă apă rece. Aproximativ 100 de ml de apă. Și coacem pâinea la 250 de grade cu capac pentru 20 de minute și fără capac pentru 30 de minute. Pâinica fără frământare cu maia este gata, așa trebuie să arate. Crocantă la exterior și pufoasă în interior. Să facem și o secțiune împreună. Haideți să vedem. Așa arată și pe interior. Dragii mei, dacă v-a fost de folos această rețetă, dați like, abonați-vă, distribuiți și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă. Vă pup!